făcut? Ce loc frumos, dar ce ești? Întârzi, trebuie să ajungă în țara minunilor. Urmează-mă. Așteptați, vreau și eu să văd această țara minunilor. Gata, tu ești lumea. Curiozitatea a pus stăpânire pe Alice și la urma repede pe domnul iepure până la locul unde îl văzuse ultima dată. S-a oprit și s-a uitat în jur, tot ce a putut vedea a fost o vizuină de iepure obișnuită și veche. Alice s-a uitat în vizuina și iepurașul și s-a gândit, poate că ar putea încăpe aici. Și atunci ar putea vedea ce pune iepurașul la cale. Vai, foarte interesant. Mă întreb de ce e prin oamenii care se lăsați drumul atunci când ieși și când din vizuină. Tocmai când se gândea la o modalitate de instala lumini în vizuina iepurile, ajuns la fund și a găsit întrerupătorul de lumină. Am găsit întrerupătorul, mă întreb unde s-a dus iepurile. Iepurașul a fugit înainte, dar Alice era hotărâtă să se țină după el. Pentru a afla ce făceau iepurii care puteau verde în timp ce mergea prin tunel, a dat peste un văl plin de toate formele și de toate mărimile. Mă întreb unde duc toate aceste uși? Cum voi afla pe ce uși a intrat domnul Iepure? Aici de oche în masa din apropiere. Degeaba, toate ușile sunt încheiate. Ce să fac? O, dar ce este asta? O cheiță, dar cheița asta nu se potrivește la nicio ușă, e prea mică. Ar trebui să fie pe aici o ușiță potrivită la cheiță. Uite, o cheia se potrivește. Mă demită că i-a deschis cea mai mică ușă din prima răsăcire. Alice a aruncat o privire prin ușa mică. Iată-l, hei, domnule Iepure, așteaptă-mă. Dar domnul Iepure n-a auzit-o pe Alice și din că era în întârziere, au continuat să alege. Cum oară o să intru pe această ușă? E prea mică. Ia te uită. O sticlă de biancă. Ce să fac? Iau, să nu iau. Ai să dau pe gât băutura și ceva ciudat a început să se întâmple. Ce se întâmplă cu mine? Alice a început să se micșoreze. Ce s-a întâmplat cu mine? Când e ce în ce mai mică. Asta e uimitor, în cap pe ușă, dar ce am făcut cu cheia? Alice a făcut sus pe masă. Nu, cheia a rămas pe masă. Ce pot să fac acum? Și-a observat ceva micuț așezat lângă ea. Ce e asta? Mănâncă-mă? Ce lucru ciudat să scrii cu bucată de părință? A început să mănânce din tot. Credeam că și-a învățat lecția de ultima dată când a băut ceva ce nu era al ei. Dar n-a făcut-o și pe măsură ce mâncă a început să crească. Asta-i, dacă mănânc prăjituri mă fac mare lor. Ce lungă mă fac. Aoleu, m-am făcut atât de înaltă cât arunc cu capul în tavan. Acum nici vorbă să mai te plângi cea micuț. A început să plângă. Să plângă. Și să plângă și mai mult. Până la când le au format un râu și Alice a început să se micșoreze și să fie lăcrimată, măturat de râul de lacrimi. Unde o să mă duc acum? Vreau să mă întorc acasă. Acasă? Unde e casa ta? Înșoarece vorbitor, de unde ai venit? Eu vin de aici și te pot duce acolo. Ești gata sau nu? Iartă-mă că vin! Alice, repede, urmează-mă. Ce caută-mă pentru că eu cu de fața ascunderea? Șoricelule, unde ești? Ăsta fața ascunderea cu pisică? Bineînțeles că da, cu cine altcineva ar trebui să mă joc? Cred că poate cu totul să fie mai distractiv. Te văd, șoricelule, încep să arăți ca un prânz. Alice, repede, urmează-mă la mal. De îndată ce ajungi acolo, ceilalți vor avea grijă de noi. Jasel, Alice și șoricelul s-au notat până la mal. Pisica nu prea departe în urma lor. Ai scăpat, șoricelule, dar mâine voi încerca din nou. Pisică, ești o pisică frumoasă. Termine atât de mult cu pisicuța mea din. Este o pisicuță foarte drăguță care îmi foarte mult îmbrățișările. Îți plac îmbrățișările? Îmbrățișările, nu deloc. Pisica adoră îmbrățișările. Hai, pis, hai să te îmbrățișăm. Pisica a dispărut subit și Alice a fost lăsată din nou singură. Vai de mine, ce să fac acum? Bună ziua, de unde ai venit? De unde am venit eu? De unde ai venit tu? Te-am căutat. Am căutat, bineînțeles că m-ai căutat.
Am auzit că a apărut o nouă servitoare prin părinții asta. Trebuie să fii tu. Eu? O servitoare? Bineînțeles că o servitoare. M-am grăbit de tare să ajung aici cât am lăsat totul de urmă. Repede, repede, nu avem timp de pierdut. Iepurașul a plecat din nou călătorie lui fără sfârșit. Ce e cu nepoliticos? Și Alice a pornit pe cea mai apropiată potecă pentru a găsi ceea ce nici nu știa cât poate. Hei, aici! Cine ești tu? Cine sunt eu? Era bine cunoscută pentru zâmbetul său mare. Eu sunt Pisica, Pisica și. Ne-ai auzit de mine? Am auzit de tine, nu niciodată ar fi trebuit să aud. Păi, eu sunt Pisica destul de faimoasă. O pisică faimoasă ești nebun? E bine, Ali, dacă așa te cheamă, este în țara minunilor. Aici 200 de buni. Țara minunilor, ce nume ciudat pentru o țară. Locul de înțeles se amintește la stânga, de-a dreapta, după col, după copacul albastru și tocmai sus pe drum. Odată ajuns acolo, le-ai găsit pe iepurile de magie. Îți vă explica mai multe. Și pisica era dispărut din peisaj. Bănuiesc că nu mai am unde să mă duc, să văd dacă mi-amintesc drumul. Am zis la stânga, la dreapta, după colț. A plecat. Cred că își amintește fiecare dintre instrucțiuni. Pentru că oricât de interesant ar fi fost țara minunilor, Lui Alice nu-i plăcea să se pească în țara minunilor. Ajung de martie. Care e paradis? Excelent invitat. Cine ești tu? Cine suntem noi? Cine ești tu? Eu sunt Alice, pisica și Shane m-a trimis la voi. Te-a trimis la noi. De ce te-a trimis pisica și Shane? Haide, sus, da. Pentru petrecerea cu Joy. Așa este. Așa este. Ea n-a fost invitată. Ea nu trebuia să vină la petrecerea cu ceai decât dacă a fost invitată la petrecerea cu ceai. O dovadă de bune maniere excelente e să nu vezi de lucruri care n-a fost invitat. Petrecerea cu Joy s-a părat că nu este conștientă de maniera necesare pentru participa la o petrecere. Părinții mei m-au învățat bunele maniere, voiste și nepoliticoși. Pleacă, domnișoară. Timpul aici stă în loc și avem petreceri cu ceai de care să ne bucurăm zile întregi. Petreceți cu ceai de alte zile, nu? Ce altceva? Ce vă putea dori decât petrecerea cu ceai? Timp de ani de zile. Și cu asta a deschide, continua să continue să caute o cale de a se întoarce acasă. Adio, domnișoară, la o altă petrecere cu ceai, altă dată. Și Alice s-a întors în pădure căutând un semn care să indice unde ar trebui să meargă în continuare. Ce este asta? Care găsise o altă ușă mică. Nu mai era surprinsă să găsească uși mici, colorate și animale vorbitoare. Ei bine, asta arată ca un loc în care se răcește cereal. Măcar dacă aș fi păstrat ceva de la bercaia albastră. Alice a căutat în buzunar o ferimitură de ciupercă care să publice să se separe din ușă. Aha! Și-a dat pe gât ultima formă de ciupercă. Să micșora pentru a se strecura pe ușă și în fața ei se afla o priveliște uimitoare la care nici nu ar fi putut visa nici în cel mai ciudate vise. Un loc plin de cărți, ce locul este acesta? Care se încă nu cunoscuse pe regina de cupăr. Cine ești tu? Uite-o! Cine te-a lăsat să intri? Aceasta este o partidă privată de crochet, cu o listă de invitați, cu care a scris-o chiar eu.
Sunt sigură că tu nu erai pe lista mea. Alice, numele meu este Alice. Alice? N-am avut niciodată astfel de nume. Jos cu capul ei. Alice a început să tremure. Ziua ei începuse să meargă din ce în ce mai rău. Văd că ați făcut cunoștință cu Alice, majestate. O cunoști pe această intrusă? Bineînțeles că de-aia este o dude de-a mea. Bineînțeles că este. Lasă-i capul unde este. Adu-i un ciocant. Adu de crochet. Și lasă să se joace. Majestate, nu cunosc regulile. Nimeni nu le cunoaște, draga mea. Le prin prea des ca să cineva să țină pasul. Jalice a primit propriul ei ciocan de crochet pentru a participa la joc. Eu nu știu că jocul era la fel de ușor ca întreaga zi. Alice s-a așezat pe jos și a privit jocul din fața ei. Nu-i bine să creadă ce-i devenea ziua ei. Mulțumesc tuturor pentru că mi-ați făcut această călătorie atât de specială. Vă voi purta mereu în inimă. Drum bun, Alice! Ne vom aminti întotdeauna de tine și de aventurile tale! Alice a lăsat capul pe pământ copleșită deodată de somn, dar înainte de a se lăsa răpusă și de alte vise, s-a ridicat în picioare cu o tresărire. Se întoarse acolo unde începuse totul, în parc cu fratele ei. Unde sunt? Unde e iepurele alb? Iepure alb, măi Alice, ce vis să fi avut tu!